Partea a treia la iaz. Am montat pompa aproape de pârâu. Și de aici o să... Da. Da. De aici o să umplu iazul. Și acolo avem iazul. Am făcut zidul așa cum am putut. O să facem un test. Încercăm azi măcar o oră să o băgăm în el, să vedem ce iese. A început să tragă. Hai să vedem. Și avem pârâu. Acesta seacă oricum vara. Dar vreau să fac până seacă, să fac mai multe umpleri. Ca să vedem cât ține. Sunt curios cât ține. Da, deci aici avem deja. Avem și acolo jos apă și digul făcut. Se mai modelează de la ploi, să plantăm. Să vedem cum se face el. Cum e destul de adânc. Da. După 35 de minute s-a umplut ceva. Să nu uităm că e gaura din mijloc care are vreo 2 metri adâncime. După o oră, să zicem că un sfert, poate nici măcar. Nu trage, Anastasia? Mă duc să văd ce se întâmplă la pârâu. Deci, normal, a trecut de zona unde am început să fac eu digul și nu curge nimic momentan în partea cealaltă. L-am presat cu buldo. Da. Deci acum să zicem că suntem la nivel cu a doua zi dimineață. Vedem că apa s-a păstrat în iaz. A scăzut puțin, să zic, nu știu, 10 cm. 10 cm a scăzut apa. Chiar o să mai dau drumul puțin, dar și plouat aseară. Cred că a scăzut puțin mai mult, undeva la vreo 20 după urme. O să mai dau drumul și o să încercăm să... Deci important e că digul a ținut. Vreau să văd dacă are infiltrații în partea cealaltă de dig. Și... văd că se